voi facem împreună, că nu e. Păi, eu îți dau întâi, pe timp să lucrezi ceva. Cât privește calculul făcut de tine, Daria, trebuie să spun că ai proba. Dacă îți dă rezultatul acesta, înseamnă că ai făcut bine. Acum, apropo că doreai tu ca să faci independent. Asta vreau să fac acum. Da? Uite, 9, 4, 3, 7, 0, 0, 5, care însemna 2.437.005 împărțit la... E mult, domn profesor. Nu-i deloc mult. 5.837. Poți face asta și cu Cassandra? Sigur, împreună facem. Dar tu ocupă-te. Am discutat și el a fost destul de înțelegătoare. Deci tot ce cer eu, facem. Fără să mai comentăm. Comentariile acestea ne obosesc, ne uzează. Și așa aș promis că așa va fi. Da. Hai să ne terminăm aici emoționat, te rog. 7, 8... 56. 6, așa, 56, 6 și 5. Da? 7, 3. 2. Și 1 și cu 5. Și cu 5, 2, 6. Da, 6 și 2. 7, 1, 7. Și cu 2, ăla. 9, corect. Tragem din și adunăm. 0, 0, 8 și cu 9. 11. Și mai ținem 1, cu 3 fac 4 și cu 6, 10 și cu 6, 16. Așa. Mai ținem minte încă 1, 8. 8, foarte bine. 8 și 9. Corect. Plus restul. Plus 303. 303. Da, ce bucuroși suntem. Yay. Că de împărțit a fost obținut. Deci este o probă corectă. Da? După ce am făcut asta, să ne mutăm la celălalt exercițiu. Cassandra acum, fiindcă Dario pe cala treabă, o lăsăm mii de până să-și facă treaba. Noi discutăm împreună aici. Spunem ce lungime crezi că va avea numărul acesta. 5. 5, da? S-a scutit mai bine. Corect. Deci. Hai să și punctăm și noi pentru toți prietenii. Da. Ești nevoie să iei 4. Da, ești nevoie să iei 4. Vezi dacă îți merge. Îți merge, că e 900, 9000 și aici e 5000. Deci o cifră ai construită și până să mai rămas încă 3. Da, 4. E zis foarte bine. Deci aștepți un număr de lungime 4. 4. Am și pus acolo 4, că dacă nu punem 4, nu ne-s 4, e greșeala noastră. Da. O, se face dacă... Da, deci 4. Sincer, începem treaba. 5 în 9. 5 în 9, 45. Nu, nu. 5 în 9. Scuze. O dată. Da. Ce zicem acum? Iarăși, îl copiem repede ca să-l pierdem timp. 5837. De acord? Da. E oricum, nu? Da. Și zicem. 7 minus 7, 0. 0. Da. 6. 8 din 14, 6. 5 din 8. 8, 3. Aici e 5.000 și aici e 3.600. E bine, răzbun. Da. Da? Coborâm pe 0 celălalt. Da? Și punem semn. Cassandra, să nu-i zici odată cu semnul, ca să știm unde ai ajuns. Da. Și acum, ca 5 în 36... Între de 7 ori. 7 ori. 7 ori. Scriem 7. Dar fii atent că are după el pe 8. Și asta mă tristează. Atunci coboară. 6. De 6 ori. Da? Ai înțeles de ce motiv? Da, 30. Începem. 6 ori 7. 6 ori 7, 4. Începem cu construcție, da? 6 ori 7, 4, 2, 2. Și 4. 6 ori 3. 6 ori 3, 18. Și cu încă 22. 18 și 4, 22, 2 și 2, da,
6 ori 8. 6 ori 48 și cu încă 2, 50. Da, 0 și 5. 6 ori 5. 6 ori 5, 30. 35. 35 și bucuroși suntem. Cam... nu le-am depășit și chiar suntem foarte aproape. Și acum zicem, 2 din 10. 8. 7. Da. 0. Nu, 9, 9, 9. Ai văzut că era să-i păcărești 9, a? 978, gata. Așa, 978 și este cât vă dați? Mai mic. Și noi încă muncim. Fă proba, treci la lucru, ai posibilitatea să mergi înainte. Coborăm pe 0? Da, coborăm pe 0. Câte cifre are? 2, 4. 4. Câte cifre are? 2, 4. Ca 5 în 9. 5 în 9, adică 1. O dată. Da, proba e foarte bine. Și vine 1 ori 5837. 5837. Așa. 7 din 10. 3. Da. 4. 4. O am promutat. Nu. N-am promutat aici. 9. 3. Deci 9. 3943. 8 din 17, 9. 5 din 8, 3. 3943, ăsta e mai mare, că 5000. Ești fericită că am mers, ai lucrat bine până aici? Coborăm pe 5. Corect. Ca 5 în 39. 7. 7 ori 5, 35, corect. S-a. Da. Corect. 7 ori 5, 35. Dar aici am 8 ăsta. Da, 6. Eu cred că când am mers cu 6, am avut aici 35.022. Da. Și aici e 35.022, merge de 6 ori. 6. De 6, nu? Și ne vine și ușor la mulțire. Știi cât va face toată mulțirea cu 6? 35.022. Ah, ok. Ai înțeles tu care-i poanta? Că dacă ai mai încercat-o, ai făcut-o undeva, se lipește perfect, mă, e totul la capăt. Da? Și acum zici aici, 35.022. Asta în speranța că ai făcut bine acolo. Da, dacă ai bine. Da? Ai făcut bine, bine. Și acum zicem, 2 din 5. Gata. 4.430. 2 din 5. 3. 1. 4. Da, 4. Și 4. 4.413 este mai mic decât 5.837, este în rest corect. Da? Da? Dar e așa tot ca și ție? Da. Nu, ce? 1, 6, da. Și restul 4, 1.616. 4.413 restul. 4.413. Da. Perfect. Stați cam aproape, termin proba, da. Lăsați-mă. Lasă, da. Și acum să facem proba. Hai, dar... Cassandra? Cassandra? Numărul... Așa, de împărțitorul. 5837. 5837 înmulțit cu 1616, da? Da, da. 1616 este egal cu... Șase ori 7 de 42, da. Ține minte 4, nu? Da. 6 ori 3, 18 și cu 4, 2, ține minte 2. Da, 22. Spune cum trebuie, nu face 2, 22. 2 scriem, 2 reținem. Da. Zi toată povestea asta. Da, 2 scriem, 2 reținem. 6 ori 8. 6 ori 4 și 8. Și cu 2. Cu 2, 50. Da, 0 și 5 reținem acum. 6 ori 5, 30. Și cu încă 5, 35. 35. Cu 1 îți place foarte tare, nu? Da, iubesc. Iubește mulțirea cu 1. Da, scriem din nou numărul. Scriem din nou numărul. Dar unde îl scriem? Păi, da. Începând de la sub cifra care îi mulțim, da? Da.
Păi deci, foarte important ca asta. Foarte important, dacă începeai din, mai din dreapta sau mai din stânga, era o catastrofă. Exact. Da? 7, 3, 8, 5. Și acum cu 6, să luăm de la capăt. De ce? Deci am mulțit cu 1, nu? Da. Și corect. Da, scuze. 6. Da, păi de același lucru. Păi unde îl punem? Adică 3. Da, da, 35.000, dar de unde începem să-l punem? Ăsta e important. De la 3. Așa, de sub 3. Adică în direcția lui 6, așa, da? Deci punem 2, 2, 0, 2, 2, 0, 35. Ia uite la domn profesor cum a pus. Daria, tu ai pus așa? Da. Eu fix așa am pus, deci eu... 2, 2, 0, 35. Întotdeauna le-au... Nu le-au din dreapta spre stânga. Da, sunt aceleași rezultate după ce le-ai făcut pe primul și pe al doilea. Bine, deocamdată așa este, dar vreau să spun când scriu, s-a întâmplat să fie... Același rezultat, aceeași cifră a mulțirii. Și apoi? Iar da. Scriem numărul 5800. Unde îl scriem? Sub 2. Sub care 2? Sub 1, sub 1 adică. Sub 1 acela cu care mulțim, da? Da? Sub da. Al doilea. Deci de aici începând. Da. Și atunci zic 7, 3, 8, 5. Bun. Și începem. 2, coboară. 12 minus 7, 5. Cum eu spun eu că alea adun? Adună. Da. Da? 9. 9. 5. Așa, 5. 13, stați așa. Mai ușor să fac. Cum ai face aici? 22. 22. Eu aș fi făcut așa. 8 și cu 2, 10. 7 și cu 5, 12. Și cu 10, 22. 2. 2. Ținem de 2. Da. 8 și... 2 acela aș fi făcut pe astea 5. Cassandra. 2 acela aș fi făcut pe la 5. Cu 5, 10 și 13. Așa. Ok. O, da, 8 plus 5 dă 13. Dar atenție că ți-a mai rămas parcă un din 9, partea asta. 9. Deci încă o dată să facem. 10, 13. 5 cu 13 și cu 1. 14, corect. Da, și mai ține minte încă unul și ne dă 9. 9, perfect. Da. Și la acesta să adunăm restul. Plus 4, 4, 1, 3. 4, 4, 1, 3. 4, 4, 1, 3. Dacă îți vine greu, încep 3, 1, 4, 4, ca să nu greșești. Da, stai puțin. Da, adunarea știm bine. Este foarte important. Unități sub unități. 10 sub 10. Sute, da? Sub sute și mii sub mii. Și începem. 3 și cu 2? Deci, 5. Da. 0, da. 0, da. 7, așa. 3, da. 4, 9. 9. Cât trebuia să ne dea? Atât. 9 milioane, citește numărul. 9.437.005. Am lucrat corect. Este extraordinar de instructiv acest lucru de făcut. Pentru că vreau neapărat să înțelegeți că tabla mulțirii se perfectează și se așează la locul ei definitiv dacă facem acestea. Și așa că eu vă dau pentru data viitoare 10. 10. Și vi le dau eu, ca să nu mai apară nicio dubiu. Deci, cele 10 să fie, da, cele 10 să fie următoare. Da. Cum, Doamne, ce vezi? Da, pentru că am avut câteva minute. Am avut, s-a părut pentru câteva minute. Da, a fost activ o oră. A fost o oră în care voi v-ați angajat. Deci ați trăit perfect, nici știu. De unde am plecat? Haideți să vedem, copii, de unde am plecat. Am plecat de la faptul că împărțirea asta nu este o invenție a cuiva. Da, așa. Deși învățătorii vă prezintă ca pe un algoritm, ca niște pași care trebuie să urmați
strict așa, faceți proba, că ei clasa salvează. Zice, vă dau cuvântul meu că e bine, să vedeți la probă că reușim. Și au dreptate. Dar noi am pătruns mai de jos. Cum de s-a inventat algoritmul acesta, da? Și ați văzut că este o explicație riguroasă. Și acum, prin exercițiile care am făcut, am făcut și un antrenament susținut pentru tabla mulțirii. Și dacă nu merge, nu știi tabla mulțirii, nu știi să faci împărțirea, când acolo de câte ori se cuprinde. Este, de fapt, un test al tablei mulțirii, da. Nu? Dacă știi tabla mulțirii perfect, și împărțirea merge foarte bine. Și la probă, la probă ai siguranța că faci corect. Da. Da, și pe, și pe, cum să zic, pe corp, pe mâini, pe picioare. Pe ambele mâini. Și te tot așa trage și așa, te vezi, ia să văd de un pic, că îți face 7 ori, așa, da. Da, nu știe. Acum a repetat. 7 ori? 56. 7 ori, 7. Am pregătit. Da, păi... Da, 49. Așa. Dar toate... Gata. Mergem, mergem acum și vă dau următoarea. A, ne dai următoarea. De temă. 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 Așa. 7.345.001 împărțit la 3.004. 3.004. Apoi 2.501.000 împărțit la 2. Împărțit la 2? Da, la exact. 2.478. Da. Dar și acum 2 împărțit la 2. Ar fi 1.234.003. Așa, împărțit la 2.375. 23.300.301 împărțit la 15.402. 2, 4, 5. Hai să mai 5. Mai 5, că le-a dat greu. Da. Și 34 de milioane. Ani, mai dați-o așa. Păi da, 5. 34 de milioane. 200 de mii, 3. Împărțit la 2025.001. 25.001. Cine ați dat? Ce frumoasă! Astea sunt tema. Ce grele sunt. Nu sunt grele deloc. Nici nu vă dați voi seama ce ieșit, ce frumos se produce aici, atât la tabla mulțirii, cât și la problema care o aveai tu. Probabil că aici se va întâmpla ce ai spus tu, când pun 0 și când nu pun 0. Că anticipați aici ce număr este, atenție, veți anticipa ce număr este ca rezultat, chiar așa aici, câte cifre bănesc voi că va avea câtul împărțirii acestea? Da. Câte cifre? Să nu trișăm, să facem mai întâi aceeași, apoi să scriem. Nu, păi treaba ta dacă acasă trișez. Da. Eu vreau nu să faci experimentul ăsta, deci va avea 4 cifre, spui, da? Hai să vedem. Uite. Cât are? 1, 2, 3, 4, 5. Minima asta trebuie să noi vrem la primul. 1, 2, 3, 4, 5. Da? Dacă sesizez că cifra asta e mai mare la de împărțit decât la împărțitor, înseamnă că e suficient. 1, 2, 3, 4, 5. Da? Și asta merge, construiește o singură cifră. Și încă 3, deci ca lungime, 4, o fi 4. Foarte bine. Foarte bine. Calculatorul mi-a dat 3. Ți-a dat 3? Da. Să vedem de ce. 236. O secundă. Ai, s-ar putea să ai dreptate, pentru că aici acest 5 ăsta influențează. Influențează foarte puternic.
Și când te gândești să merg, ba da, mergi odată. Mergi odată. Cum să nu? Cum să nu? Mai fac odată cu calculator. 3, 4, 2. 0, 0, 0, 0. 3, 4, 2. 4 de 0. Nu, 3 de 0. 4 de 0, da, și 3. Nu? Da. Împărțit la 2, 5, 0, 0, 5, 0, 0, 0, 0, 1. Da, ați avut de toată, 1367. Sigur că da. Mulțumesc. 0, cred. O să țin cont. Da. O să țin cont. Da. Ei, da. Degeaba faceți cu calculatorul, doar vreau să vreau să vadă cu probă. Da, vreau să văd desfășura totul. Păi scrie rezultate. Scrie niște chichițe. E un mic avantaj, să zicem, dacă nu te duci cu cifrele acelea, este un... Da, dar o să te verifici, așa, repede. Eu vreau să văd îndată și mulțirea care o faceți desfășurat, exact. Când vom prezenta caietul la cameră. Descris frumos, tot o să fie perfect. Așadar, ne oprim aici. Hai să vedem ce am urmărit. Facem sinteza, da, și poate aveți timp un pic să ne gândim cu paharele. Să vedem. Foarte. Deci facem sinteza orei. Teorema împărțirii. Așa. Algoritmul împărțirii. Plecăm de aici. Algoritmul împărțirii. Doi. Teorema împărțirii cu re. Teorema împărțirii. Teorema împărțirii cu rest. Profu, te vei online, nu profesor, nu? Ca să vadă în direct. Da. Profu, te vei online. Nu, no, pur și simplu proful... online. Prof online TV. Ah, prof online TV. Da, prof online TV, asta este... așa ajungi repede. Ia vezi, așa se întâmplă. Prof online TV. Am căutat comentariul ăla. Nu l-am găsit. Găsești, dacă dar l-am căutat. La lecții. Așa am făcut. La ultimele lecții. Lovișteți. Nu aș avea ce să șteargă. În schimb, un băiețel pune un comentariu pe lecție, la da. 7-a, că nu l-am învățat corect și că faceți misiuni roboției aici. Așa scrie în... da. M-am uitat la minutul la care el zice că n-am lucrat corect. Uh-huh. Am verificat. Noi am lucrat corect. Că era 1 pe X egal cu 1 pe 2. X egal cu 2. El zice că X e 1 pe 2. E o părere a lui. Și ne-a făcut roboței. Când face roboței. Da. E așa, e părerea lui. Dar înseamnă că nu urmări toate lecțiile noastre. Hai să spun. Nu urmări toate lecțiile astea. Așa te-a venit să ne ajutați. Nu sunt venit niciodată. Așa. Deci teorema împărțirii vreți 3. La 3 aici am zis că am făcut împărțirea nu la o cifră împărțitor, nu făcută, nu dintr-o cifră din două, cum aveți voi, una sau două, ci noi am făcut din 9. Adică am făcut cu oricâte cifre la împărțitor. Nu ne e teamă acum. Deci am ajuns la etapa când nu ne e teamă să facem o împărțire când împărțitorul are un număr mai mare de două cifre. Și poate să fie cât o fie de lumba, mai mult anticipăm rezultatul. Sunt lucruri spectaculos de frumoase, interesante pentru momentul acesta. Da. Da. Pentru Android, cred că trebuie să mai descărcăm ceva ca să vă putem pedali pe telefon. Sigur. De ce? Nu se merge? Android. Nu vedem. Păi faceți în felul următor. Atunci intrați pe Prof Online. Să poate intra pe Prof Online. Da. E profesor, poți să vă arăt? Da, vă zice, este... la Money pe Android nu. Da, mai trebuie descărcat ceva. Probabil că nu aveți un soft acolo care îți dă permis. Mai trebuie ceva descărcat. Probabil. Tot profesor, poți să vă arăt prin pahare metoda mea? O sigur, imediat. Da, dacă ai răbdare. Da, am multe deci, răbdare. Deci, să intre pe Prof Online, tragiți un pic, vedeți acolo televizorul, trebuie să apară televizorul. Da, deci ca mine. Da, așa. Fundația, televizorul. Așa. Ai intrat? Tot aici vede. Așa, aici vede. Deci vedeți, să descărcăm ceva. Și el nu se vede? Nu. Păi stați-ți click pe acolo. Păi da, zice că trebuie să nu este acceptat. Acest plugin nu este acceptat. Dar profesor, poți să vă... Ia să ne interesăm ce. Nu ne ajută, Cristin? Deci nu se poate vedea de pe... Da, dar voi trebuie să descărcăm ca să vedem Prof Online?
Și îl întrebăm pe Ionuț. Poate Ionuț știe și mai bine. Dar nu aia. La NTV, uite acum că suntem noi în direct. Deci ca să putem să vedem direct pe profil online. Pe tabletă și pe asta se poate, dar pe Android? Mama, dar eu cred. Deci, vedem în care are. Ce tabletă aveți? Nu avem tabletă. Acasă n-am încercat. Pe laptop cred că se poate. Se poate. Laptop se poate. Și pe calculator, da? Așa. Ia să-l întrebăm pe Ionuț. Ia vedeți pe ce. Ce se descărca? Uitați, îmi zice ceva. Ionuț. Acest site folosește cuchiurile pentru a... Clasa 7 a venit să ne ajutați. Deșteptule. Ce ți-am zis? Bă, ce ți-am zis? Adi, vino că ești bun, hai, ajută-ne, vino cu asta, ne ajută, ce problemă, ce mă? Așa, oprim lecția. Da, oprim domnul ăsta. Da, mai nu se consumăm. În sus și 5 pahare în jos.